Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii mai. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum va fi influențat semnul vostru zodiacal pe parcursul acestei luni, mai ales că vom avea niște evenimente astrale importante. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Și dacă doriți să aprofundați această parte a vieții voastre, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să putem aprofunda împreună amprenta voastră astrologică. Totodată, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal sau luna, amplasarea lunii în harta voastră natală, atunci vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente acestor elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă a modului în care această lună vă va influența. Înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților acestei luni, toate cele bune, multă sănătate și să fiți iubiți, dragii mei! Haideți să începem! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Scorpion, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii mai. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, luna mai poate aduce revelații în plan relațional, noi angajamente și transformări în plan personal. Așadar, o lună definitorie în plan relațional și amoros, pentru că luna plină din mai va avea loc chiar în semnul vostru zodiacal, ceea ce aduce evenimente extrem de importante și de intense din punct de vedere emoțional. Pentru voi, începutul lunii, și anume intervalul cuprins între 1 și 10 mai, aduce în prim plan relațiile din viața voastră. Cu soarele în Taur, practic, vă este luminată sfera parteneriatelor, a relațiilor de lungă durată, a colaborărilor. Așa că toată atenția poate fi pusă aici, indiferent că vă aflați sau nu într-o relație. Atenția va fi, focusul vostru va fi îndreptat în această zonă, pentru că aveți nevoie să vă conectați fie cu persoana de lângă voi, dacă vă aflați într-un cuplu, dacă sunteți singuri, simțiți din ce în ce mai mult nevoia de a aparține ideii de parteneriat, de cuplu, de relație serioasă pe termen lung. Totodată, cu Pluto retrograd în Vărsător începând din 4 mai, pentru voi se reactivează anumite chestiuni din trecutul vostru, care au legătură cu familia voastră de proveniență, cu casa părintească, cu amintiri din copilărie, cu anumite evenimente sau răni care s-au sedimentat în acea perioadă a vieții voastre. Toate acestea trec printr-o transformare profundă, pot fi readuse la lumină pentru ca voi să le conștientizați și mai bine și să vedeți unde mai aveți de vindecat, unde mai aveți de renunțat la anumite atașamente care creează poate un anumit nivel de toxicitate în viața voastră. De asemenea, începând cu data de 10 mai, când Mercur va păși în semnul zodiei Taur, pentru voi sunt extrem de favorizate discuțiile importante în cadrul relațiilor din care faceți parte, pentru că Taurul aduce armonie, aduce echilibru, aduce posibilitatea de a discuta într-un mod calm, pragmatic și orientat către soluții. Ca și recomandare, vă invit să fiți deschiși către renegocierea termenilor și condițiilor din cadrul relațiilor importante din viețile voastre. Mijlocul lunii, și anume intervalul cuprins între 11 și 20 mai, vă aduce în prim plan, pentru că în data de 12 mai va avea loc faza de lună plină în semnul vostru zodiacal, iar acest lucru poate aduce revelații extrem de importante despre propria persoană.
Este un moment de eliberare, de conștientizare a unor dorințe sau a unor nevoi ascunse. Pot ieși la suprafață anumite frici pe care le-ați tot reprimat, anumite obsesii. De asemenea, veți deveni mai conștienți de locul în care vă exercitați cel mai mult dorința de control. Deci, pentru voi acest moment al lunii este extrem de important pentru evoluția voastră, fiindcă vă pune în contact profund cu esența voastră, cu acele chestiuni ascunse pe care cu siguranță ați tot încercat să le băgați sub preș, poate din teama de a nu fi judecați, din rușine, din frica de a confrunta efectiv aceste lucruri. Dar acum, cu această energie foarte, foarte puternică, nu prea veți mai avea cum să ocoliți aceste lucruri și va trebui să intrați în contact cu ele, indiferent despre ce este vorba. Nu vă fie frică, pentru că voi sunteți precum pasărea Phoenix și aveți această capacitate de a vă reinventa și de a renaște din propria cenușă ori de câte ori viața vă pune la încercare și vă dă greu. De asemenea, vă sunt susținute relațiile, dar totodată sunteți îndemnați de către energiile astrale să vă găsiți autenticitatea în manifestarea iubirii voastre, în relația cu banii și în relațiile amoroase. Ca și recomandare, vă invit să renunțați, dacă aveți posibilitatea, la măștile sociale, la aparențe și să exprimați clar și direct cine sunteți voi cu adevărat. Finalul lunii, mai exact intervalul cuprins între 21 și 31 mai, aduce așa focus pentru voi pe muncă, pe sănătate, dar și pe resursele partajate cu familia sau cu partenerul de cuplu. Pe final de lună, Soarele și Mercur se mută în zodia Gemeni, iar acest lucru dinamizează practic tot ce are legătură cu aspectele financiare partajate, cu subiectele tabu din viața voastră, dar și cu această latură emoțională profundă, ascunsă. Și este bine să beneficiați la maximum de această energie, pentru că vă va aduce acea claritate de care aveți nevoie. Adică lucrurile se pot simplifica astfel încât să le înțelegeți mai bine și mai repede și mai facil, astfel încât să le integrați odată pentru totdeauna. De asemenea, tot pe final de lună, Saturn, planeta Karmei, marele profesor, va părăsi zodia Pești și va intra în Berbec, iar acest lucru indică faptul că pentru voi urmează o perioadă de, să zic, disciplinare în ceea ce privește rutina voastră zilnică, munca voastră de zi cu zi, dar și sănătatea corpului fizic. Este posibil să adoptați obiceiuri mai sănătoase, să vă hrăniți mai bine, să mergeți la sală, să faceți mai mult sport, să petreceți mai mult timp în aer liber, să vă hidratați mai mult, să vă odihniți mai bine, să vă relaxați mai mult, să vă ocupați mai mult de propria persoană. De asemenea, pentru cei dintre voi care au primit semnale în ultima vreme că ceva este în neregulă cu sănătatea, sfatul este să mergeți să vă faceți un set de analize complet, astfel încât să fiți liniștiți că nu este nimic îngrijorător. Totodată, pe final de lună va avea loc și faza de lună nouă din zodia Gemeni, care vă va oferi șansa de a concepe o nouă strategie financiară sau de a aprofunda o anumită relație intimă pe care o aveți sau de a aborda, în cazul în care există o relație de cuplu, de a aborda la un nivel mult mai profund subiecte care au legătură cu intimitatea cuplului vostru. Ca și recomandare, vă invit să investiți mai mult în sănătatea voastră și în echilibrul dintre viața personală și muncă, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru voi. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj sau mai multe de la cărțile oracol în funcție de cum vor dori să iasă din pachet. Haideți să vedem ce... Ok, și-a vrut să iasă un mesaj. Wow! La voi este despre limite. În care domeniu al vieții voastre trebuie să stabiliți limite mai clare? Iată!
Cred că v-am dat și domeniul în care trebuie să vă stabiliți limitele mai clare, și anume în zona aceasta de gestionare a planului financiar, a intimității cuplului și în zona de sănătate și rutină zilnică, dragii mei. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna mai să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!